Bine ați revenit! Bun, acum vom trece la partea a doua a întâlnirii noastre din această seară și anume discuția cu Marius Lupu. În aplauzele voastre, Marius! Salut! Salut! Așa. Marius are o experiență în spate, dar am să-l lăs pe el să ne povestească un pic despre parcursul lui până acum. Dacă poți să ne faci așa o scurtă introducere în călătoria ta prin lumea tehnologiei și apoi navigăm un pic spre tărâmurile AI-ului. Da, hai să luăm un loc. Salut! Mulțumesc, Marius! Bună seara! Mă bucur că sunt cu tine, Cristi, și cu voi în seara asta. Foarte greu de vorbit după Claudiu. Nu doar că are vorbele la el, dar are și o experiență de viață super interesantă. By the way, ne-am cunoscut într-un context aproape similar. Făceam un training de leadership la Continental și aveam nevoie de un keynote speaker, de un motivational speaker, dacă îi să zic așa. Și întrebând în stânga, în dreapta, mi-a fost recomandat Claudiu și a fost o alegere foarte bună. Claudiu știe să inspire oameni și apelează cumva la dimensiunea asta emoțională în care face cumva audiența să rezoneze cu gândurile și cu ideile lui. Eu am să apelez mai mult la dimensiunea rațională. Sper că asta e cumva și de apanajul nostru, oamenilor din tehnologie. Nu neapărat când e vorba de luat decizii, că acolo sunt perfect de acord cu tine, le luăm gut feeling și după aia căutăm tot felul de metode să ne demonstrăm că ceea ce am decis e bine. Să ne asigurăm că am făcut the right thing. Dar mai mult aș merge pe dimensiunea logică a lucrurilor. Da, să ne uităm un pic la fapte, la consecințe, la chestii de genul ăsta. Așa că o să povestim, când vorbim despre AI, o să povestim despre asta. It's a tool, yes. Exact. Cum a fost la tine prima interacțiune cu tehnologia și parcursul tău în tehnologie? Uite, acum mă gândeam că sunt niște lucruri pe care nu le-am... Lucrurile astea le-am mai povestit despre evoluția mea profesională și cam totdeauna am început de la facultate. Am făcut automatică și calculatoare în Iași, dar acum îmi dau seama că, din nou, m-a inspirat Claudiu. Îmi dau seama că există niște elemente care vin cumva din copilăria mea și care probabil m-au influențat într-un anume fel. Partea interesantă e că amândoi ai mei părinți au lucrat în informatică. Și, bine, absolvenți de matematică, la vremea respectivă, în 70 și ceva, 73, când au terminat ei, nu era facultate de informatică la Iași, au făcut matematică cu o secție de informatică. Dar foarte interesant este că niciodată nu mi-au zis, du-te și fă asta. Am ajuns cumva de comun acord să stabilim că mă descurc mai bine la științele reale decât științele umaniste, dar n-am auzit niciodată de la ei, fă asta ca meserie. Ceea ce mi se pare interesant în hindsight, așa cumva, și vorbind cu alți prieteni și colegi despre experiențele lor de viață, că au fost împinși să facă medicină, să facă drept, să facă alte chestii și s-au regăsit în final într-o altă meserie. Pentru mine a venit oareșcum natural. Așa că, făcând un liceu teoretic, secție de mate-fizică, a fost aproape natural continuarea cu niște studii care să-mi valorizeze cumva background-ul și nu ascund faptul că, având pile în domeniu, am fost expus la tehnică de calcul de foarte tânăr. Am pus mâna pe tastaturi, pe calculatoare care erau doar terminale, am pus mâna pe cartele de alea perforate, pe dischete de 8 inch, de 5 inch, de 3 inch. Am pus mâna pe discuri magnetice, nu de astea de tip hard disk încapsulate, ci din alea deci erau cam cât discurile de pick-up, așa cumva. Suport de aluminiu, cupru deasupra, strat magnetizat, pentru mainframe-uri. Și am văzut din alea și m-am jucat cu din alea dezafectate. Deci am avut șansa unei expuneri la tehnologie.
plus din când în când așa de la prieteni, de la cunoscuți, de la undeva, câte un calculator cu împrumut. TMS-uri, înainte de HC85 era parfum. Chipuri, Cobre și alte Z80-uri din astea. Și probabil că la un moment dat lucrurile astea au avut o reverberație așa in the back of my mind și m-au împins către dimensiunea asta de tehnologie. Dar aici vreau să fac o paranteză, pentru că mă gândeam la un moment dat la un lucru, uite, chiar povesteam acum în pauză cu Mădălin, una dintre pasiunile din ultimii ani așa, a fost tâmplăria, printre multe altele. Brutării, tâmplării, toate din astea. Și am trecut prin ele, am ajuns, nu știu, să experimentez ba una, ba alta, așa, dar întotdeauna le-am considerat ca și hobby-uri vis-a-vis de meseria mea principală, care este în tehnologie și o să povestim cum am pivotat dinspre dezvoltare software înspre management de organizații de tehnologie. Dar astea au fost în principal considerate hobby-uri față de meseria mea de bază. Și mă gândeam în timp ce povestea Claudiu că dacă am fi fost într-o lume în care, și mă refer la exemplu pe care l-a dat el de pivotare de la cariera de artist de balet la om de design. S-au întâmplat în niște vremuri în care nu exista internet, sau dacă exista în niște forme foarte incipiente. Și mi-au rezonat cuvintele lui în care au zis: am mai văzut la unul, la celălalt, am mai întrebat un prieten, din întâmplare a venit unul de nu știu unde și ne-a povestit de ceva. Era o altă viteză cu care circula informația. Și probabil că dacă ar fi făcut aceeași tranziție în ziua de astăzi, n-ar mai fi ajuns omul de design, ar fi fost un hobby. Da? O pasiune la care putea să devină foarte bun, făcea chestii, dar pentru că reușea să aibă o curbă de învățare foarte rapidă datorită accesului la informații, e posibil ca varianta descendentă a curbei să fie apărut foarte, foarte repede. Cumva poate a fost o șansă atunci ca accesul la informații să fie foarte dificil, să-l lase să pună energie și efort în chestia asta, să nu poată să facă în paralel cu ceea ce era meserie înainte, să trebuiască să se întrețină cumva din noua pasiune și ea că noua pasiune devine meserie. Deci cumva, nu știu, abia acum când povestea Claudiu despre lucrurile astea, m-am întrebat cum se întâmplă ca unii oameni să pivoteze în felul ăsta în carieră dintr-o direcție într-una foarte complementară, așa. Și s-ar putea să fie din cauza sau datorită accesului mai dificil la informația respectivă până când începi să capeți un echilibru, să intri în nou subiect. Și la tine cum a fost? Cum ai ajuns în dezvoltare de software și apoi ai trecut în management, în a lucra cu oameni? Că și asta e un mare pas. Da, retrospectiv, da. Îmi dau seama acum ce greșeli am făcut cu inconștiența necesară. Am absolvit în 2001 AC-ul la Iași la o secție de soft embedded, sau o secțiune, o specializare pe soft embedded. Lucram din timpul anului 5 și atunci se întâmpla chestia asta, dar era mai rar, plus că erau 5 ani la Politehnică, era timp suficient să lucrez. Și începusem să lucrez, am lucrat la o companie aici, ceva programare C pe Linux, dar parcă nu m-a prins așa, că era un application development. Și căutam aplicații embedded și în momentul respectiv aveam un coleg care a plecat la Alcatel în Timișoara. Deschiseseră multiple companii multinaționale de-astea, office-uri mari în Timișoara și făceau recrutare destul de agresivă. Și am zis, hai să mă duc și eu, dăm și mie un link, dăm o recomandare, făm ceva, punem în conexiune. Am fost la Alcatel, superb.
au avut grijă de mine din momentul în care am plecat de aici, din Iași, mi-au luat bilete de tren, mi-au oferit cazare acolo, am avut o zi jumătate, parcă aranjat programul, interviuri, tot ce trebuie. La nici o săptămână și ceva, mi-au comunicat decizia lor favorabilă, mi-au făcut o ofertă salarială foarte bună. Între timp, singura problemă acolo era că nu aveau joburi deschise la secția de embedded, făceau ceva pe centrale de telefonice din astea cu Motorola 68000, ca și procesoare pe Blade-urile alea. Nu aveau locuri la secțiunea respectivă și aveau posturi pe C++ development la standard application pentru comunicații, știi? Și ceva nu m-a prins. Și întrebând în stânga, în dreapta, băi, ce mai este? Uite, Siemens este în Timișoara. Ok, na bun. Și ce fac el la Siemens? Automotive. Asta e mai embedded? Da, e mai embedded. Ok, bine. Sun la ei 2-3 ori. Mă, oameni buni, ce faci? Da, avem poziții, da. Bine, mai vorbim, mai vedem. Insist, stabilim o dată de interviu, îmi iau biletele de tren singur, mă duc în 17 ore, da, să știți. Deci de la Iași la Timișoara, 17 ore. Primul lucru pe care l-am făcut... Da. Primul lucru pe care l-am făcut după ce m-am mutat la Timișoara a fost să-mi iau o mașină ca să reduc aceste 17 ore la 12. Deci atât am reușit. Da. Și mă țin de ei. Mă cheamă la un interviu undeva în mijlocul zilei. Zic, eu ajung la 7:30, deci pot veni la prima oră. Nu, atunci ai disponibil persoana respectivă pentru interviu. Ok, bun. Stau 3 ore, 4 ore în lobby acolo, am interviul de HR, după care îmi mulțumesc frumos și zice, vă dăm noi semn, ne vedem data viitoare. Are you like insane? Sunt aici astăzi, am tren la ora 5 înapoi. Puneți-mi și un interviu tehnic, că nu știu dacă am venit doar pentru o oră de discuții de HR, da? De la Iași am venit, da? Iași. La un metru de Timișoara, da, pe hartă. Pe harta aia de perete de școală e un metru între Timișoara și Iași. Bun, în sfârșit se eliberează un șef de departament pe la 4:30. Facem un interviu jumătate de oră. Bine, hai, facem și așa. Ok. Am și interviul ăla, fug la tren cu disperare, îl prind, merg spre Iași. În drum spre Iași, mă sună cei de la Alcatel, aveți oferta, uite, asta e... Bine. După aia încep să-i pistonez pe așa. Zic, uite, eu am oferte de la Alcatel, uite, asta așa, dar eu vreau să vin la voi. Deci, hotărâți-vă, facem ceva sau nu? M-au tergiversat câteva zile, am dat un telefon și a zis, uite, eu astăzi trebuie să iau o decizie, că nu știu cum, față de oamenii ceilalți, trebuie să... Nu mi-am dat seama atunci, de câteva ori până acum, cred că a fost una dintre cele mai bune decizii pe care le-am putut lua. Cel puțin în ceea ce privește interesul meu pentru domeniul respectiv. Pentru că am ajuns să lucrez într-una dintre cele mai faine echipe de tehnologii embedded care existau la vremea respectivă în organizație. Și am învățat o grămadă de lucruri de la oamenii din jurul meu, de la colegii mei, chiar dacă erau cam de aceeași vârstă cu mine și cu aceeași experiență, dar niște oameni super faini și super capabili. Și au fost... Dar doar uitându-mă în urmă am putut să-mi dau seama de impactul acelei experiențe. Și nu-mi pare rău nici în ziua de astăzi că n-am acceptat oferta de la Alcatel, care era și cu 100 de euro mai mult. La vremea respectivă, asta înseamnă 30%, da? Da? Deci salariul la vremea respectivă așa erau, de 300... Am prins și erau dolari. Că, da. Dar n-am regretat niciodată. Și am lucrat cam 5 ani în Timișoara, până în momentul în care creșterea Siemens în România începuse să încetinească, pentru că la Timișoara cam s-a saturat piața și a zis, hai cum ne facem să ne extindem? Hai să ne extindem în altă parte, hai să ne extindem la Iași, să ne facem un birou și la Iași. Bă, zic, dacă faceți birou la Iași, eu mă cer acasă, că nu. Iar mâncarea la mama, am învățat eu să gătesc, dar la vremea respectivă era kind of a burden. Și
hai înapoi acasă, asta s-a întâmplat foarte simplu, dar au zis, mă, mergi la Iași, dar trebuie să preiei echipa, o să facem o echipă exact pe specializarea respectivă, dar trebuie să preiei conducerea echipei. Zic, da, am mai văzut, erau niște colegi în organizații, plimbau laptopuri. Deci, noi toți aveam desktop-uri din alea sub birou, așa. Ei plimbau laptopuri și mergeau în săli de conferință. Zic, eu asta pot să fac. Dacă asta înseamnă management, perfect. Și mai aveam o interacțiune cu managerii în momente în care se făceau evaluările de performanță. Și zic, dacă vine ceva și îmi spune că asta ai făcut bine, asta n-ai făcut bine, asta pot să fac și eu. Gata, șeful, asta facem. Bine. În naivitatea mea n-am știut în ce mă bag. Și cam 2 ani de zile, dacă nu mai bine, m-am zbătut să fac față acestei noi meserii. Acum, trebuie să știți și niște lucruri despre mine. Îmi place... Eu îmi dau silința să fac lucrurile corect. Eu am fost prins în sistem. Pe mine m-a prins sistemul. Treaba cu creativitatea, și o discutăm poate un pic mai încolo, m-a prins mult mai târziu. Dar primele lucruri la care m-am învățat să mă pricep, să mă descurc, au fost de a mă comporta în sistem. La școală m-am descurcat foarte bine, cu efort rezonabil, fără să-mi tai alte perspective, așa. După aia, când m-am angajat și așa, am zis, ok, ce e de făcut, asta facem, și îmi dădeam silința să fac lucrurile cât puteam eu de bine. Om de sistem. Și aici am făcut la fel. Numai că nu mai reușea, pentru că nu aveam antrenați mușchii necesari. Da? Am făcut o școală pe științe reale și pe specializare după aia în tehnologie IT, dar nu m-a învățat nimeni soft skills. Nu m-a învățat nimeni inteligență emoțională. Și de la natură, mai cu virgulă. That's right. Da. La mine, nu. Sunt oameni foarte dotați în chestia asta, foarte potriviți pentru genul ăsta de interacțiune, mult mai pregătiți. Eu sunt inginer. În general, în tehnologie întâlnim cazul ăsta în care ești foarte logic și băgat în ce-i de făcut, dar când e vorba de interacțiune cu oamenii, că asta am observat și noi, că există să zicem, o pondere mai mică de soft skills development în tehnologie decât în alte domenii. Păi cumva e limpede, pentru că lucrurile se cern. Da? Cu mașina vorbești într-un limbaj destul de clar, iar dacă ceva nu merge, tu ai greșit. Da? De puține ori se întâmplă ca... Bine, acum suntem între oameni de tehnologie, știm că și noi facem greșeli, greșelile noastre rămân acolo, spre deosebire de medici nu le putem îngropa, spre deosebire de arhitecți nu putem planta iederă, deci ele vor ieși la un moment dat greșelile noastre la iveală. Dar au mai trecut destul de multă, dacă vorbim de sisteme de operare, de exemplu, sau de chipuri, de siliciu, au mai trecut destul de mulți alții înaintea noastră pe acolo și s-au curățat. Da? Deci când ajungem noi să interacționăm cu mașina respectivă, de obicei noi greșim, nu mașina. Ai greșit, ceri scuze, corectezi și mergi. Da? Cu oamenii nu e așa. Nu. Deci eu sunt căsătorit. De 20 de ani mă știu cu soția mea, de 14 suntem căsătoriți, tot nu înțeleg tot timpul. Deci se întâmplă chestii, nu știu. Exact lucrurile astea se întâmplă și în mediul profesional. Da? Vrem să facem proiecte ambițioase, facem planificări, facem tot felul de exerciții în astea raționale, logice, dar ne izbim de, stai un pic că eu parcă nu am așa de multă încredere în planul tău, dar eu am o altă idee, dar eu azi n-am chef. Suntem niște mașini speciale și funcționăm altfel. Și pe bază de chef? Pe bază de orice. Pe bază de orice. Da, de cafea, da. That's the beauty of it. Nu? Probabil că dacă am lucrat foarte rigid și am funcționat ca oameni, ca niște mașinării din astea, viața ar fi boring as hell. Asta o face frumoasă, doar că la lucru, mai greu. Și cel puțin pentru oameni neantrenați, cum eram în situația respectivă, nu că acum aș fi mult mai, dar măcar pot să
pot să pun degetul pe situațiile respective, știu că nu mă descurc și fug. Ai o strategie. Nu mă mai bag. Da. Și cred că vreo 2 ani și ceva m-am chinuit să fac meseria respectivă, care însemna, mă descurcam bine la mentoring, pentru că era iar o tranzacție din asta destul de simplă. Uite, eu știu niște chestii, tu nu, îți arăt așa, încearcă să faci ca mine și vedem împreună cum funcționează. Da, funcționează. Nu ești copilul meu, dacă nu-ți reușește, treaba ta. Dar sunt multiple alte chestii, știi, care intervin în momentul în care ai o responsabilitate și, cum ziceam, eu cam îmi asumam genul ăla de responsabilități, dar nu mai puteam să le fac singur, trebuia să le facem împreună. Și trebuia să conving 5 sau 7 oameni să le facem împreună. Good luck with that. Și m-am dus la un moment, după vreo 2 ani de zile, m-am dus la șeful meu de atunci și am zis: omule, eu nu mă descurc cu chestia asta, aș vrea să mă reîntorc într-o activitate pur tehnică. Uite, îmi place asta cu mentoring, îmi place asta, aș putea să fac, dar să nu mai fac team management. Perfect, uite, am opțiunea clară pentru tine, nu mai faci team management, vei face group management, cât îți mai dăm 3 echipe și te descurci cu ele. Ok, au mers bine. Da. De atunci a început calvarul, pentru că dacă prima dată am simțit că da, eu am încredere, pot să fac chestia asta, de fiecare dată când am beneficiat de o promovare, m-am simțit nepregătit. Și de la una la alta m-am simțit mai nepregătit. E Dunning-Kruger efect, da? Am trecut de vârful ăla și am început să-mi dau seama cât de complicată e treaba. Dar cumva lucrurile au venit, ce vreau să spun cu chestia asta, cred că e important. Lucrurile au început să vină natural din momentul respectiv. Deci eu încercând să fac lucrurile pe cât puteam eu de bine și inginerește, cum le făceam atunci, n-am fost niciodată, după momentul inițial, n-am fost niciodată pus în situația de a cere o promovare. De a discuta cu superiorul meu direct despre o promovare. Lucrurile astea au venit într-un mod natural și poate am avut eu noroc, nu știu, poate am avut niște circunstanțe super favorabile, dar mie mi se pare că e un parcurs destul de bun, acela în care tu îți vezi de treabă care, by the way, trebuie să-ți placă, trebuie să rezonezi cu ea, trebuie să fii acolo, trebuie să te duci cu plăcere luni dimineața la serviciu, să faci lucruri. Da? Dacă nu se întâmplă chestia asta, schimbă meseria. Adică, oricând. Claudiu vă demonstra că se poate, deci e o recomandare mai călduroasă că asta nu pot să fac. Da, dacă îți place chestia, sau dacă îți place meseria și nu te potrivești cu cultura organizației respective, schimbi organizația. Dacă nu îți place specializarea respectivă, dă-i pe alta, că există variații. Dar fă o schimbare, dacă e nevoie. Și în momentul în care îți dai silința să faci lucrurile cum crezi tu că poți să le faci mai bine și ești serios în treaba aia, după aia rezultatele vin și probabil că și aprecierea vine și de la oamenii din jur și de la colegi, de la superiorul ierarhic și atunci treburile astea cu promovarea funcționează de la sine. Pentru mine a fost momentul în care, sau fiecare moment din asta au fost situații în care se deschideau perspective noi asupra problemei, da? Și ăsta a fost parcursul pe care m-a adus în momentul prezent, moment prezent în care, după 23 de ani de profesat în domeniul ăsta, dintre care probabil ultimii 15 în poziții de executive, m-a adus în momentul în care fac consultanță pentru companii de tehnologie care sunt în momente de transformare. Și aici poate să fie startup-uri care încearcă să pună pe picioare, poate să fie startup-uri care ajung în scale-up, runde de finanțare, poate să fie organizații mamut care se reinventează, se transformă din presiuni de piață și așa mai departe. Dar am încercat să exemplific un pic cum o astfel de deschidere de perspective, dacă o îmbrățișezi cum trebuie și o înțelegi cu durerile facerii la momentul respectiv, te poate aduce într-un loc în care vezi lucrurile mai împăcate, așa e. Super, mi-a plăcut partea cu transformarea și e un concept care acum se întâmplă.
Simțim că trăim într-o lume care se transformă. Cel puțin în tehnologii, totul e în transformare. Din ce în ce mai rapidă. Din ce în ce mai rapidă, exact. Cum vezi tu transformarea în zilele noastre, mai ales prin prisma AI-ului, care e relativ recentă pentru majoritatea oamenilor. Ea există acolo de mult la copt, dar acum să zicem că o scos capul un pic. Cum vezi tu transformarea companiilor, a startup-urilor din perspectiva asta? Înainte de a povesti despre impactul și transformarea cu AI, trebuie să realizăm faptul că genul ăsta de schimbări au existat și vor exista în continuare. Claudiu dădea exemple mai istorice. Eu vă zic unul din tehnologii pe care le-am trăit și le-am experimentat direct. În industria automotive, în electronica de automotive, se cere foarte multă predictibilitate la răspunsul în timp a secvențelor de cod, a rutinelor de întrerupere sau chestiilor astea. Și există un mecanism care poate să pună probleme acelei predictibilități. Caching-ul. În momentul în care s-a vorbit prima dată de introducerea... stați așa. Controllerele din automotive, pentru că ele nu erau făcute pentru automotive înainte, erau făcute pentru general use și după aia adaptate pentru automotive și cu extensii specifice. Aveau caching, dar era disabled. Da? Exista acolo, da. Ei, în momentul în care s-a pus problema prima dată, că stai un pic, un mecanism de caching ne-ar putea ajuta la transferul unor date între CPU și memorie mai rapid, pentru că sunt niște date care se accesează în mod regulat, sunt date de calibrare, de exemplu, hai să-l activăm. Da, dar pierdem predictibilitatea. Și a fost mare tragedie și a durat vreo 2 ani de experimente până când lucrul ăsta s-a întâmplat. E un exemplu minor, dar asta vreau să zic că sunt în fiecare zi schimbări de genul ăsta în jurul nostru și dacă ne uităm la industriile mai consacrate, mai conservative, sunt cele care adoptă tehnologii mai târziu și vedem pe viu genul ăsta de, da? Cash-ul era activ în o mulțime de altfel de proiecte, mai puțin ale de automotive. Acum, ce zici, Cristi, este că vorbim de avangardă. Vorbim de introducerea unor tehnologii, într-adevăr, nu-i nouă. Machine learning și neural networks există și se studiază de o grămadă de ani. Doar că acum au ajuns în punctul în care pot vorbi cu noi, pot interacționa cu noi. Pe vremea, prin anii 80 și 85, așa, când au apărut primele calculatoare personale, aveau impact asupra unei porțiuni mici a populației, erau oameni care aveau nevoie de tehnică de calcul pentru calcul, nu pentru gaming, nu pentru TikTok, nu pentru eu știu ce alte activități. Să faci treabă cu ele. Exact, trebuie să faci treabă cu ele, exact. Și până acum au existat algoritmi de machine learning pe diverse implementări pentru făcut treabă. Acum au apărut unul pentru distracție. Și ideea e că de-aia au prins. De-aia e viral, pentru că au ajuns în mâinile tuturor și e accesibil tuturor. Sub formă de chatbot, sub formă de generator de imagini, sub formă de generator de muzică sau eu știu ce... Absolut, tot ce se trece prin cap. Exact. Dar tot ce noi consumăm ca oameni în mod direct. Că noi nu suntem pregătiți să interacționăm cu tehnica de calcul. Vorba unui prieten de-a meu, dacă Dumnezeu ne-ar fi creat să interacționăm cu calculatoare, ne-ar fi pus un port USB în palmă și gata. Și rezolva problema. Bun, acum ce se poate întâmpla? Eu sunt declarat în tabăra scepticilor, nu a alarmiștilor. Mă bucur, Claudiu, că suntem cumva colegi de laterală aici. Nu m-aș alarma foarte tare. Singurul pericol pe care îl văd în mod real este ca tehnologia respectivă să fie misused, să fie malicious used, da? Să fie folosit în altfel de scopuri. În rest, nu, Skynet sau din astea, nu acum, mai avem un pic până acolo. Care-i ideea de bază? V-ați jucat cu tool-uri din astea? Serios sau așa câte un pic?
încercați, jucați-vă serios cu ele. Da? ChatGPT, Copilot-ul de la Microsoft, cu Bing, Bard-ul, care vreți, sunt accesibile, dați-le de treabă, încercați-i pe toți, vedeți ce știu să facă, ce pot să facă, ce nu știu ce. Puneți-le întrebări din vari domenii profesionale, puneți-le rugați-i chestii, da? Sau spuneți-le că sunteți trist. Vedeți cum reacționează. E foarte interesant. În schimb, ce trebuie știut este că e o mașină în spate. E o mașină care funcționează pe un motor de inferență pe baza unui set de date pe care a fost antrenat. Răspunsurile pe care le dă sunt sinteze, sunt extrapolări, sunt ce vreți voi a acelui set de date. Și la momentul de față, cu mecanismele de extrapolare, mecanismele de sumarizare, mecanismele de deducție, așa, care sunt implementate în aceste engine-uri, dau impresia că sunt prietenii tăi, dar nimic mai mult. Mai e ceva de parcurs, ceva drum de parcurs, până când motoare logice de inferență se pot construi peste aceste motoare lingvistice. Da? Deci astea de care vorbim, mai ales chatboții, da? Sunt motoare lingvistice. Consumă un set de date, au antrenat o rețea neuronală cu setul ăla de parametri de care se tot vorbește, da? Astea mici de 7, 13, 30 de miliarde, alea mari de 300, 500 și care ori mai fi. GPT-4 mi se pare că nici nu a zis câți parametri are. 7, doar? Nu, are mai mult. Da. Încă le numără. Nu, GPT-3 Turbo era pe la 350 de miliarde, deci probabil că mai. Și pe setul ăla de date se întâmplă lucruri. Acum, din nou, apropo de creativitatea de care vorbeam mai devreme, lucrurile pe care le produc, deci un astfel de chat, sunt fascinante. Pentru că, spre deosebire de cât putem noi înmagazina cu mintea noastră și câte corelații putem face noi cu mintea noastră, ăsta poate face infinit mai multe. Și atunci un răspuns pe care îl dă devine pur și simplu fascinant. Eu dat lui Fimiu la un moment dat la școală de făcut o paralelă între Julieta lui Shakespeare și Ana din sonetele... Ana, parcă o cheamă? Din sonetele lui Petrarca. Clasa 9. Și zice, tata, uite, am chestia asta de făcut, ce fac? Hai că tu știi chestii. Da, eu știu. Deschidem ChatGPT Imediat. și întrebăm. În mod surprinzător, au zis niște chestii destul de rezonabile. Dar asta din cauza faptului că are acces la informațiile respective și a fost antrenat să sumarizeze, să compare, să spună, să facă perfect. Întrebarea interesantă este un astfel de motor, să zicem, antrenat într-un fel, nu știu cum, ne imaginăm, dar căruia îi lipsește baza de cunoștințe. Da? Pe ce ar putea să producă rezultatele alea? Că deocamdată le produce pe rezultate care au fost create de către om. În momentul în care... Și deja sunt experimente din astea în care se generează text cu engine-uri din astea, se antrenează un alt model, se generează text în continuare, se antrenează un alt model, se generează text în continuare și încep la un moment dat să apară niște aberații. Da. Și apare a glitch in the matrix. Asta Da. Lucrurile astea se vor rezolva, nu fac probleme. Adică nu vreau să par acum un detractor și să zic că nu, asta e un dead end și e just a technical gimmick. Nu, cum ziceam, mai trebuie. Dacă o să aveți vreodată vreme să-l citiți pe Ben Goertzel, vă recomand cu mare căldură. Este aproape autist de inteligent omul, e foarte greu de citit ce scrie el. E IT-ist de-a nostru, deci nu e... Dar înțelege lucrurile la un nivel super interesant și are o companie Singularity AI, mi se pare că se cheamă, da, la care experimentează chestii. Dar omul este pasionat de AGI, de Artificial General Intelligence și trasează o hartă din asta a componentelor care sunt necesare pentru a crea o inteligență asemănătoare cu cea umană. Cea pe care o avem acum cu LLM-urile astea mapează motorul lingvistic, foarte puțin ăla de memorie și attention is all you need, nu? Așa e cu Transformers. Ai nevoie de atenție și de un pic de capabilitatea asta de a
de a înțelege și a interpreta contextul. Atât. Ei, să mai pot construi niște engine-uri pe lângă toată povestea asta și vor fi lucrurile interesante. Deci așteptăm momentele alea. Și mai există o chestie, scuze Cristi, că, da. Mai există o chestie care dă complexitate foarte interesantă la toată povestea, este faptul că aceste engine-uri nu sunt embodied, nu sunt legate de un organism fizic. Deci pentru noi este foarte important și ne influențează într-un mod dramatic comportamentul, starea de a fi conștient. Starea de a face legătura între motorul rațional, de exemplu, sau poate cel emoțional, și corpul care generează chestia asta. Da? Deci noi suntem printre puținele ființe, zic printre puținele pentru că se mai suspectează că ar mai fi capacitatea asta la niște ființe vii de pe Pământ, de a fi conștienți de propriul eu, de sine. Până în momentul în care aceste mașini nu vor fi antrenate să aibă conștiința, și folosesc acest cuvânt, deși nu există în limba română, să devină conștiente de sine, nu vor putea face nicio trăznaie din alea de care le suspectăm noi, da? Că o să take over the world, că o să... Why? Noi proiectăm aceste lucruri asupra mașinilor pentru că noi suntem construiți în așa fel. Da? Avem un mecanism de logic și avem un corp care susține acel mecanism logic. Și în momentul în care vine vorba de instinctul de conservare, ce zice mecanismul logic? Ok, hai, let's take over the others. Let humankind prevail. Ăștia nu or să facă așa, până când nu le se închide bucla respectivă. Dar aștept cu nerăbdare momentele respective. Până atunci însă, ce putem face? Eu, cum ziceam, vă recomand cu mare căldură să vă jucați. Odată că e foarte fun. Și o să vedeți că din ce în ce mai mult, din ce în ce mai buni agenții ăștia și e foarte fain de interacționat cu ei. Doi, și Claudiu a zis-o foarte bine la început, e o unealtă și principalul avantaj al acestei unelte este că mărește productivitatea. Am zis că am lucrat ca programator vreo 7 ani la începutul carierei mele. După aia am plimbat laptopuri dintr-o sală în alta. Vineri, văd pe cineva, lucrez cu un client acum și văd pe cineva că se chinuia să mențină actual un Excel să vadă care oameni mai sunt în companie sau nu. Și și întreba în jur pe diversi alți colegi care mai știu ce se mai întâmplă acolo, care mai știu the whereabouts of those people. Și zic, păi stai un pic asta, scriu un script, se rezolvă. Așa m-am apucat de scris Visual Basic. Și zic, în naivitatea mea, zic, ce poți? Din acel Visual Basic avem un Exchange server, fac un API call către, nu către Exchange server, un Active Directory în Azure, fac un API call către ăla, îmi dă lista de useri, compar cu ce am eu acolo, îi marchez, am terminat. Deci mă duc și mă uit la snooker, era săptămâna trecută, seara la televizor, nicio problemă. Stai așa că nu e așa simplu, că nu avem Active Directory de la cu LDAP, avem de asta din Azure, care funcționează altfel, prin Microsoft Graph. What is that? N-am văzut niciodată. Ce sintaxă dubioasă poate să aibă Visual Basic-ul ăla? Stai un pic, ce întoarce ăla, întoarce un JSON, are suport Visual Basic pentru JSON? N-are. Bun. Toate chestiile astea le-am lucrat cu Copilot. Pentru că, repet, nu am scris cod în Visual Basic, nu știu despre Microsoft Graph, nu știu despre toate povestile astea. Mi-a luat însumat pe weekendul ăsta vreo 8 ore, deci o zi plină de muncă, împărțit așa în 3 zile, am izbândit până la urmă. Ceea ce probabil, dacă s-ar fi întâmplat acum 3-4 ani, când nu erau engine-urile astea, îmi lua 3-4 zile de muncă, ce s-ar fi întâmplat acum 15-20 de ani, când nu era internet, probabil că îmi lua jumătate de an. Exact. Copilot Da. fiind un program care te ajută să scrii cod. Nu ăla de la Spune tu, GitHub, care. stai, că n-am ajuns până acolo. Ok. Nu, Ia, eu spune cu tu. Copilotul ăsta din Microsoft, din ok, Office, ok. ăla free. Am înțeles. N-am dat bani, nici la Midjourney n-am dat până acum. Deci mă bate la cap fiul meu incredibil. Fă abonament de ăla.
Dar o să ajungem și acolo. Din Microsoft, ok. Da, ăsta din Microsoft. Deci este în Edge, deschizi Edge-ul, este în colț acolo, click, e disponibil pentru toată lumea. Și îți dă posibilitatea să scrii cod, să... Da, merge fain. Deci, concluzia mea după anul ăsta de experimentat cu astfel de tool-uri este că îți accelerează productivitatea maxim, atât pentru purtători de laptopuri care scriu documente în Word și în Excel, cât și pentru developeri. Dacă n-ați încercat, să vedeți ce frumos generează functional test cases. Unit test cases. Deci am colegi care mi-au arătat, care folosesc Copilot-ul de la GitHub, plus au început de acum, stai că nu mai sunt mulțumiți, își iau engine-ul lor și îl antrenează pe codebase-ul lor, fac niște... m-au depășit complet. Dar e punctul pe care vreau să-l subliniez aici, e o unealtă și care ajută a naibii de mult, dacă învățăm să folosim cum trebuie. Exact. Asta se observă foarte clar, că ajută productivitatea. Am observat că marele companii investesc din ce în ce mai mulți bani pentru a mări capacitatea programelor până la punctul de a înlocui oameni, programatorii, sau cel puțin hai să mărim productivitatea lor, astfel încât ai nevoie doar de oameni care să știe direcțiile, sistem. Cum vezi tu asta? Adică există treaba asta. Ei au spus în felul următor. De exemplu, Elon Musk a zis, ok, primul lucru în care vom investi este pentru AI-ul care să genereze singur programarea, să facă programare singure. Perfect. Putea să înlocuiască oameni care fac acum au anumite joburi. Asta e de dorit, păi, cum vorbeam mai devreme. Deci mașinile funcționează ok, oamenii nu chiar așa. Deci e foarte bine să scrii mașinile cod. Da? Avem bug-uri mai puține din start. Chestiunea e în felul următor, ce puțin așa o văd eu. Și nu m-am considerat niciodată optimist. Este faptul că... Perfect. Unde e? Voi aveți la design aici, nu? Exact, creativ. Exact. O foarte mare parte din munca pe care noi o prestăm, și în general aia plătită, da, la lucru, este de rutină, este predictibilă, este algoritmizabilă până într-un anume punct și atunci se pretează extraordinar de bine la mașini. Deci eu nu cred că amenințarea este pentru noi ca oameni sau ca specie sau ceva, nu, aia e clar departe, dar amenințarea de a ne lua munca repetitivă și munca cu valoare adăugată mică, șansa este foarte, foarte mare. Și mi se pare absolut logic pasul ăsta. Apropo de întrebarea pe care o pusese Alexandra, referitor la creativitate, cred că pentru mine cel puțin, creativitatea înseamnă, printre altele, ieșirea din zona de confort. Chestiunea asta care se întâmplă acum ne împinge în afara zonei de confort. Da? Hai să ieșim din lucrurile alea pe care știam să le facem, să ne ducem 8 ore pe zi la serviciu, să facem aceleași lucruri care se întâmplă acolo, da? Și să începem să ne reinventăm. Mi-mi place mult de Harari, mi-a plăcut, sunt foarte ușor de citit cărțile alea, nu-ți trebuie foarte mult background, sunt ușor asimilabile, dar mi se pare foarte smart, foarte refreshing. Și zicea la un moment dat că singurul lucru sau singurul skill, singura competență pe care trebuie să o luăm în considerare pentru meseriile de viitor este adaptabilitatea. Vorbim de această schimbare care se întâmplă din ce în ce mai rapid. De ce? Pentru că ne crește, e o buclă, un cerc virtuos care se întâmplă aici. Odată ce ne crește puterea de calcul, putem accelera procesul tehnologic. Da? Reiau exemple din automotive. În automotive, când am început eu în 2002, ciclul unui proiect era de 5 ani. Acum s-a scurtat și e sub 2 ani. Și presiune de piață, dar există mult mai multe tool-uri și mai multe unelte care îți crească productivitatea. Deci curba asta se accelerează.
Singurul mod în care putem să-i facem față cu succes, cred eu, este să fim flexibili și adaptabili. De asta, în momentul în care am văzut că apar genul ăsta de tehnologii, primul lucru care am zis, bring it on. Hai să vedem. Cumva, că am vorbit de my shortcomings, de punctele mele slabe în ceea ce privește relația cu oamenii, ăsta, deschiderea către nou și ieșirea din zona de confort, nu, cred că e un strength. Hai că zic și ceva de bine de mine. Dar recomand genul ăsta de experiență pentru că e o schimbare inevitabilă. Deci nu ne mai putem opune la momentul de față transformării și progresului, ea se va întâmpla pe lângă noi. E bine să fim acolo, să luăm trenul ăsta cu primul vagon, cu al doilea, poate și cu ultimul, dar să-l luăm. Deci transformarea este inevitabilă. Este inevitabilă și, repet, cred că în primul rând se va adresa muncii astea repetitive. Da? Iau un Excel de la nu știu care, mai verific niște chestii, mai adaug niște coloane, mai fac niște calcule, mai pun niște formule și îl dau la altcineva. This is pipeline processing. Da? Am băgat. Mașinile pot face lucrurile astea. Nici acolo nu mi-aș pune problemă. Stăteam acum și mă gândeam, de obicei întrebarea asta suna altfel și era pe o perioadă mai mare de timp. Mă gândeam, știi care ar fi un mindset sănătos, să zicem, în anul 2030? Deci de obicei spui cum ar fi un mindset sănătos, dar acum lucrurile se schimbă cu o viteză atât de mare și transformarea e atât de rapidă, încât 2030 ni se pare aproape, dar habar n-avem ce o să fie în momentul ăla ca transformare. Tu, din perspectiva ta, un mindset sănătos de transformare, să zicem, în următorii 6 ani, în 2030? Deci, în primul rând, eu nu m-aș gândi pe o perioadă atât de lungă, pentru că avem o mulțime de alte trăznăi care s-ar putea să ne anihileze înainte de AI-ul ăsta. Avem Ucraina, avem fâșia Gaza, avem Iranul care mai bombardează prin Siria și prin Pakistan, că găsite niște chestii. Încercăm să rămânem într-o... Nu, e o realitate pe care nu trebuie să o ignorăm, pentru că deci bombe au căzut la 70-100 de kilometri de Iași în Ucraina, da? Au căzut. Yeah, that's right. E o realitate pe care nu putem să o ignorăm. Și dacă nu a ajuns la noi, că acel câmp de forță al NATO, credem noi că se întinde până la graniță aici, dar e fazii. Da? Ați văzut în Star Wars Episode 1, la un moment dat, s-a terminat când a explodat centrala aia de coordonat toți droizii de pe planetă, le s-au dus shield-urile, s-au dus toate astea și gata. Deci nu știi ce se întâmplă. De asta nu m-aș uita la orizonturi de timp foarte îndepărtate. Și dacă să fac o paralelă cu ce povesteam mai la început referitor la parcurs în carieră și așa, cred că e... Uite, să încerc o metaforă, să vedem dacă funcționează. E bine să ne gândim la prezent, e bine să trăim în prezent, să facem lucrurile care ne plac și sunt de interes pentru noi și sunt utile acum în prezent. Deci, cumva să ne uităm la vârful papucilor cu ochii și să fim cu mintea cât se poate de deschis, așa, către noi orizonturi, către noi direcții, către soluții alternative, către variante alternative de a rezolva problema respectivă. Deci, erau stereotipurile alea prin companii, think global, act local, da, din astea, așa. Cam asta am vrut să zic și eu, da. Deci asta ar fi... Da. Deci pas cu pas și... Da, în primul rând asta aș face. De exemplu, dacă marea majoritate dintre noi ne vom educa într-un timp foarte scurt în ceea ce privește folosirea unor astfel de unelte, vom avea ceva de spus în ceea ce privește reglementarea lor, pentru că ați văzut că au fost diverse inițiative în care au zis, măi, stați mai încet, că cine știe încotro să duc lucrurile astea și nu știu ce. Ori să înceapă. Uniunea Europeană este foarte bună la pus cadre, da? De aia o să avem USB-C pe iPhone-uri, de asta o să... Pentru că știi... Avem deja. Avem? Avem, gata. Ok, bun. S-a rezolvat. Așa, de aia... Ce nu-i... Gemini de la Google nu e disponibil în Uniunea Europeană pentru că nu are GDPR compliance și alte povești. Deci se întâmplă și acolo
niște lucruri, dar mai încet. Uite, vreau să te întreb, sunt câteva întrebări care le-am colectat în momentul înscrierii la eveniment. Și aș vrea să le citesc, că sunt 5 întrebări care le-am așa și... Prima este, ce caută ăsta aici? De ce vrea să... Nu știu, am eu răspuns la asta. Ok, începem prima. Am citit în scurtul text de prezentare că ai fost expus de-a lungul carierei tale atât la roluri în cadrul marilor corporații, dar și în startup-uri. Unde ți-a plăcut mai mult? Ne poți da exemple de câte 2 lucruri pozitive și 2 minusuri, dacă au fost, pentru cele 2 situații? Foarte faină întrebarea. Și nu a fost regizată, nu? Deci, am fost crescut și apreciez toată experiența de învățare pe care am avut-o într-o corporație mare, foarte mare. Vă spuneam că am început cu Siemens și în 2007 divizia de automotive de la Siemens a fost cumpărată de concernul Continental. Și am lucrat aproape 14 ani între cele 2 companii. Am avut extraordinar de multe de învățat în ceea ce privește procesele de management într-o corporație mare și așezate. De la procese de software development, erau pe Waterfall, în momentul respectiv, filozofie Waterfall, project management făcut ca lumea, după rețete, după tot ce trebuie, până la elemente de construcție organizațională, performance management, o mulțime de procese care există în corporație. Le-am văzut, am învățat rețetele de acolo. Greșeala a fost, sau nu știu dacă neapărat o greșeală, este să-mi pun întrebarea de ce funcționează și de ce funcționează așa și dacă pot să funcționeze altfel. Și m-am uitat și la limitările pe care le au, la efectele negative pe care le produc și am încercat să-mi dau seama dacă există vreo posibilitate de a le elimina pe astea. Însemnând că să schimbi procesele respective și să le faci, din punctul meu de vedere, pe aceeași idee, pe aceeași filozofie, dar într-o variantă mai lightweight. De exemplu, procesele de performance management, eu sunt marele dușman al proceselor de performance management. Pot să vă recit nu știu câte metodologii de cum să faci evaluarea, cum să scriu obiective, dar nu vreau să le mai văd puse în practică pentru că dezumanizează. E exact dimensiunea aia de comunicare între 2 oameni care este proceduralizată și se duce de gard. Dar nu asta m-a întrebat altceva. Îți povestesc imediat. Am zis, procesele respective pot fi făcute să funcționeze mai bine pentru oameni și atunci o trebuie să caut o soluție în care am avut autoritate asupra acelor procese. Într-o corporație imensă este foarte greu să ajungi CEO unei corporații de 5 miliarde, așa că am zis, hai să încerc o altă variantă, să încerc să lucrez într-o organizație mai mică. Și am avut super șansa să lucrez cu cei de la TiVo. E o poveste întreagă de spus și despre ei, despre parcursul lor ca și companie, despre filozofia, despre cultura care s-a creat în organizația respectivă, dar am ajuns într-o organizație mai mică și am crezut că pot să fac a big difference acolo. Am reușit să fac niște lucruri, dar nu până la punctul la care mi le-am dorit, pentru că exista deja o structură care era pusă in place și exista o mentalitate. Și asta m-a tot condus așa dinspre companii foarte mari înspre companii mici. Acum, cred că în ultimii, la Hindawi când am lucrat, grupul a fost și mai mic și compania a fost într-un stadiu și mai incipient de dezvoltare. Deci, TiVo erau vreo 600 de oameni în San Francisco, în state, și aici noi am ajuns până la vreo 150 grupare. Hindawi, când am început să lucrez cu ei, erau 40 în Londra și 2 echipe care au venit la Thin Slices aici, în Iași. Și în final am fost vreo 45. Deci comunități din ce în ce mai mici. Iar în ultima perioadă am fost expus destul de mult la interacțiunea cu startup-uri și a fost foarte refreshing. Apropierea, cu cât e mai mică distanța între obiectivul de business și cel care acționează în acel business,
cu atât ai mai mare engagement-ul, cu atât ai mai mare implicarea, cu atât ai satisfacția de a lucra, de a avea rezultate este mult mai mare. Deci, răspunsul la întrebare cred că este cu cât mă apropii de companii mai mici unde lucrul ăsta se întâmplă și nu trebuie să fii neapărat de 3 oameni, poți fi de 20, poți fi de 50 de oameni, dar dacă e bine structurată și făcută în jurul unui scop de business clar și toți pun umărul și contribuie la el, e o atmosferă super faină și ăla e genul de medii în care aș vrea să fiu. Deci ăsta e plusul. Și minusul? Bugetele. Da, există impredictibilitate, da, există riscuri, dar eu personal mă simt foarte bine când știu că nu-mi permit ceva și ce fac eu, la ce muncesc eu, poate să schimbe lucrul ăsta. Are impact direct. Da. Super. 2. Una din specializările dumneavoastră postate pe BBW Solutions este aceea de Software Product Development, dar și altele. Ce sfaturi de orientare educațională puteți să îmi dați după terminarea liceului pentru domeniile în care dumneavoastră activați? Ce? Da. Mersi de traducere. Deci, ce sfaturi de orientare educațională pentru cineva care termină în liceu? Din domeniile vaste. Ce ai recomanda? Am crezut că mă întreabă de software product development. Păi, acolo... e la liceu. Măi, nu știu ce să zic. Exact, just. 3 recomandări. Auzi ce zice Madeleine? Job shadowing. Nu știu dacă să zic neapărat că o facultate este neapărat bine de urmat. Știu exemple de oameni care n-au făcut facultatea și sunt niște specialiști extraordinari. Știu exemple de oameni care au făcut 2 facultăți și degeaba le-au făcut. Deci este un mijloc, nu e un scop. Clar. Dar e bine, e o formă de educare structurată. Și dacă vrei să te specializezi pe un domeniu, te ajută genul ăla de experiență. Deci asta ar fi una. Dar pornind de la ce zicea Madeleine cu job shadowing, get your hands dirty, aș zice. Întotdeauna când... și am avut ocazia să angajez o mulțime de oameni de-a lungul carierei mele, un lucru la care inevitabil ajungeam este o experiență practică. Și nu contează... Deci am angajat oameni cu 0 experiență profesională, dar n-au lucrat în nicio altă companie, dar care au făcut lucruri, care puteau să-mi povestească despre ce s-a întâmplat în jurul lor și cum au impactat ei acel lucru. Fie că era tehnic, fie că nu. Nu avea nicio importanță. Dar în momentul în care ești conștient de ce se întâmplă și vrei să put a dent in that context, atunci vei face lucrul ăsta și vei învăța și vei... Deci experiență. Get your hands dirty, da. Deci nu experiență de aia listat ca vechime, ca un roster de joburi sau nu știu ce. Nu. Te rog. Băi, eu nu știu dacă aș fi funcționat. Că, repet, eram un om de sistem. Nu știu dacă aș fi avut... Bine, sunt multe chestii. Acum, cine beneficiază de toate neajunsurile pe care le-am avut eu, beneficiază ghilimele de rigoare, pe care le-am avut eu de-a lungul carierei și de-a lungul vieții mele și le-am observat, e Fimiu. Săracul trage toate ponoasele, pentru că încerc să-i explic toate chestiile care nu mi-au fost mie explicate atunci. Probabil cu un pic de guidance, dacă aș fi avut pe cineva care înțelegea lucrurile alea lângă mine atunci, probabil că aș fi putut să funcționez și fără facultate. În sensul să studiez eu lucrurile respective și să ajung. Dar am avut niște colegi superbi în facultate, cu care mă întâlnesc și în ziua de astăzi. Florin.
Da. De-aia am dat și eu exemplele alea cumva și e bine că le-ai categorisit ca și extreme, pentru că chiar asta au și fost, sunt extremele. În schimb, da, într-adevăr, dacă ai drive-ul ăsta de a căuta, de a învăța lucruri, de a încerca lucruri noi, poți să le încerci prin sistem sau poți să le încerci pe lângă și it works equally well. Good. Mulțumesc. 3. Hai să trec prin asta și după aceea deschid pentru... Așa. Promit că o să fiu scurt. Da. No, it's fine. Așa, care sunt 3 modalități în care businessurile mici, de exemplu, restaurant, cafenea, fabricuță de bere, mulțumesc, le am pe mine, așa, poate folosi AI-ul existent pe piață? Mai zi o dată care sunt exemple? Business-uri mici, restaurante, cafenea, fabricuță de bere artizanală, poate folosi AI-ul existent. Acum, pe piață. Marketing. Da, asta cred. Da, ce vreau să zic este că, și să repet, este un mijloc, nu este un scop. Deci nu trebuie să ne dorim să avem o implementare de soluții tehnică cu AI pentru că nu mai vrem de AI la altă clasică. Nu, e un deziderat aiurea. Soluțiile respective se potrivesc la ceva, da? De exemplu, vrem să facem ETL și vrem să facem pe o sursă de date, îmi cer scuze, nu știu exact care e background-ul tehnic al celor din sală, dar că tot scrie tehnologie acolo, am să abuzez un pic de asta. Deci vrem să facem un ETL și vrem să-l facem pe surse de date care sunt complet random și nestructurate și eventual și fișiere scanate cu scris de mână, da? Whatever. Dacă vreau să fac chestia asta, atunci e clar că îmi trebuie niște engine-uri de procesare și pot să fac un pipeline RAG cu LLM-uri care să fie făcut exact pe tema asta. Să știi să caute într-un document secțiuni, să le identifice și după aia să vadă despre ce e vorba și să facă embedding-uri. Nu mai intru în detaliile astea, dar zic sunt tehnologii la care se pretează, dar sunt altele la care nu. Deci... Marketing, da, poate să fie o chestie de genul ăsta. Poate ceva pentru, mai ales dacă startup-uri, business advice, market intelligence și inclusiv sfaturi, repet, pentru cei care sunt foarte la început, sfaturi despre cum să-și țină o evidență de stocuri, cum să facă aprovizionarea, cum nu știu ce. Pentru că engine-urile astea au fost trăinuite pe white papers, pe tot felul de chestii care includeau genul ăsta de informații. Da? Și până la urmă trebuie să pleci de la o înțelegere basic la ce înseamnă un business și după aia să cauți răspunsurile. Una în engleză, dar o zic în română. Care sunt provocările unui inginer de transformare? Transformational engineer. Băi, culmea, tot oamenii. Pentru că, și aici vă zic de ce, pentru că de foarte puține ori suntem conștienți că suntem în momentul în care avem nevoie de o schimbare. Până când ajunge să ne doară, nu realizăm chestia asta. Sunt în industrie o mulțime de exemple de companii super succesul. Mie mi-a plăcut exemplu cu Kodak. Da? Kodak fondată prin 1900 și puțin, 908, 10, undeva în zona respectivă. În 1980 aveau 85% din piața de foto. 85% din piața de foto. Tot ce se întâmpla în foto era Kodak. Și 10 ani mai târziu au dat faliment. Sau 12 ani mai târziu. Pentru că au ratat momentul cu senzorii digitali. Da? Ei au zis, noi facem poze pentru film. Da. Adaptabilitate. Da, dar ideea este că... Transformarea. Și culmea este că în 73 au avut primul senzor CCD făcut de ei, de Kodak. Erau jucării, dar după aia 10 ani mai târziu Sony Mavica, exact 6, cât era? Era mai puțin de 640-480, era, în fine, un super mic senzor, la aceleași capabilități ca ăla făcut în 73 de Kodak. Dar ăla a fost cercetat, a fost pus în raft și lăsat acolo. Pentru că au zis așa, noi cui ne adresăm? Fotografilor profesioniști. Ce vor profesioniștii? Calitate. Putem să le oferim calitate cu tot asta?
Nu. Gata. Când o să ajungă ăsta să facă 20 de megapixeli și nu știu ce, ca să fie echivalentul unui film de 35 de milimetri, atunci am lansat. Mei au fost prea târziu. Ideea e așa, că aproape niciodată nu vedem că intrăm. Uitați-vă la evoluția produselor, product lifestyle și așa, la un moment dat intri pe declin, da? Ai trecut de vârf, de midlife crisis și după midlife crisis, după 40 totul e la vale, da? Vă zic din proprie experiență, nu și citez oameni celebri. Deci nu ne dăm seama de chestia asta și avem impresia, da, eu am 47, fac anul ăsta 47, mersi, încă am impresia că sunt tânăr. Da? Și probabil că și 10 ani de acum înainte o să am impresia că sunt tânăr. Ei, nu mai sunt de ceva vreme. Asta e problema în transformare. Să-ți dai seama că ai nevoie de o perspectivă nouă, de cineva din exterior, care să îți poată arăta care sunt rutinele pe care ți le-ai creat, pattern-urile de gândire pe care ți le-ai creat, care au fost de succes acum 10 ani, care au fost de succes acum 5 ani, care te-au menținut acum un an, 2, și care acum te vor duce în declin. Deci trebuie să te reinventezi aproape sigur. Da. Da. Nimic în natură nu se oprește din evoluție și noi nu suntem parte din altceva. Aici e dificultatea. Cum să convingi pe cineva care are nevoie de astfel de lucru să te mai și plătească? Da? Ok. Hai ca să-ți placă. Există vreun rol care nu poate integra AI deloc? Mai cred că e foarte dificil pentru că încerc să mă gândesc la multiple variante. Muncile fizice, de exemplu, e clar că într-o primă instanță nu pot, dar imediat vorbim despre tehnologizarea lor. Și în momentul în care ai introdus tehnologizare, trebuie să poți introduce și asta. Activitățile spirituale, da? Nu neapărat cele religioase. Activitățile, uite, psihologia, de exemplu, poate fi făcută cu un astfel de engine? Măi, eu cred că da, pentru că are răbdare, poate fi antrenat, scuze-mă. Anumite modele. Apropo de boli pe medicină, e foarte interesant să pui diagnostice. Și nu neapărat fără un om cu care să facă o verificare finală, dar care să zică, măi, simptomele astea, da? Uite, cu probabilitatea D sunt în boala respectivă, cu probabilitatea D sunt aici, cu probabilitatea D îi ipohondrie și așa mai departe. Și aici ar merge super fain. Cine? Japonezii? S-au demonstrat științific că nu se poate fără AI. Și-au folosit un engine de AI ca să demonstreze asta. Cool. Arheolog? Depinde și acolo. Deci dacă te referi la săpatul propriu-zis, da. Dar dacă vrei să faci o reconstrucție de clădire, de exemplu, edificiu din ăsta, pornind de la niște ruine, la momentul de față se face prin simulări din alea super sofisticate. Dar cu un astfel de engine, ați văzut cum extinde tablouri? Deci e fantastic. Girl with a Pearl Earring, al lui Vermeer, extinsă la o cameră întreagă. Și extrapolează super, super fain în stilul picturii respective. Deci probabil că pentru arheologie, la chestia asta reconstruit după poza ruinei. Da. Să sape? Sapă. Da. Iar și pe istorie poți fac o grămadă de corelații. Deci nu cred că există. Bun. Probabil încă nu știm noi de ele, dar vom afla. Deschidem pentru public. Avem o întrebare chiar aici, lângă, și după aia... Am văzut o mânuță acolo mă duc. Nu-i place de tine. Eu am două întrebări pentru Marius Cu milă. și sper să nu mă urască pentru niciuna dintre ele.
Am venit aici dintr-un motiv foarte egoist, și anume să-mi iau inspirație atât de la Claudiu cât și de la Marius, care sunt conectați de locul în care eu lucrez, adică Fundația Comunitară Iași. Am vrut să evit chestia asta, să nu pară că suntem în cârdășie aici. Așa, și prima întrebare este, am văzut la Claudiu și îți mulțumesc, Claudiu, pentru inspirație, care e misiunea ta personală? Și am aceeași întrebare și pentru tine, Marius. Care este misiunea ta personală? Eu sunt foarte curioasă, de asta te întreb lucrul ăsta. Ne-ai povestit foarte multe lucruri despre parcursul tău și... E o întrebare foarte grea, pentru că acum vreo 2-3 ani am crezut că am pierdut-o complet. Și ăsta a fost motivul pentru care în 2022 am decis să-mi iau un an sabatic. Să stau să mă gândesc la lucruri, midlife crisis, bineînțeles, și în plan profesional la fel, să-mi dau seama ce și cum vreau să fac. Am reușit să-mi pun ceva ordine în gânduri. Nu am, în schimb, niște răspunsuri din alea din tolbă, de dat. Ce pot să recomand este o astfel de pauză. Cât de lungă vă permiteți, în momentul în care simțiți că e nevoie de o reinventare, luați-vă pauza respectivă, că vă scoate din rutine și poți gândi mai ușor în paradigme noi. Un lucru pe care vreau să-l fac este, și mi l-am propus profesional vorbind, este să am mai mult impact prin ceea ce fac, deci să nu mai car laptopuri între sălile de ședință, ci să fiu motorul acelui conținut din ședințele respective. Și mi-am luat ca misiune cumva chestia asta de a ajuta oameni care, thank God, au realizat că au nevoie de o transformare, sunt într-un moment în care trebuie să pivoteze, fie de creștere, de expansiune agresivă, fie de presiune din exterior, nu contează care e triggerul, să ajut să facem chestiile astea, să pun toate skill-urile pe care le am eu și mai ales cele de care sunt mândru și care știu că pot ajuta și pe care nu le-am folosit suficient până acum, să le pun la lucru. Giving back, cred că s-am mai vorbit despre asta zilele astea și în seara asta, scuze. Și asta e un motiv pentru care poate nu vorbim de Fundația Comunitară, poate vorbim de Civica în seara asta, whatever. Și uite, inclusiv participarea la un astfel de eveniment. Adică dacă am reușit să las măcar o idee pe care să vă ajute în vreun fel, sau măcar, nu știu, v-ați simțit ok în seara asta, stând de vorbă cu noi, cu Claudiu și cu mine, cred că am făcut ceva bine. Deci... Mulțumesc și mai am o întrebare mai pe subiectul conversației, apropo de Civica și Fundația Comunitară. Cum vezi tu folosirea inteligenței artificiale în ONG-uri? Băi, eu, în primul rând, l-aș pune la o treabă care cred că este absolut necesară în majoritatea ONG-urilor, poate mai puțin fundația, pentru că fundația e fundație și nu e asociație. Căutarea unor surse de venit pentru a le asigura sustenabilitatea. Da? La fundație e mai greu pentru că fundația funcționează pe endowment, pe donații, e altă filozofie acolo. Dar la ONG-uri, eu nu văd nicio diferență între ONG-uri și business-urile care lucrează pentru profit, în ceea ce privește sustenabilitatea. Da? Diferențele apar când vorbim de profit sharing, vorbim de alte chestii, care nu există în ONG-uri, dar sustenabilitatea e de bază acolo. Și a găsi, deci a nu mai trăi din donații, din, eu știu ce, sponsorizări și alte chestii, a avea un mijloc de a se auto-întreține, iar banii respectivi care vor veni din surse suplimentare, din donații și sponsorizări, să fie canalizați către obiectul de activitate, oricare ar fi acela. Și aș căuta soluții de genul ăsta cu un astfel de engine, de exemplu. Da? Perfect. Super. Sună bine. Marius, ai vorbit foarte, foarte mult în seara Știu. asta despre experiența ta, despre tipurile de organizații în care ai lucrat și tipurile de oameni
și ai expus asta ca fiind o problemă în dezvoltarea multor lucruri. Aș vrea să te întreb dacă ar fi să te întorci tu în timp, să-ți dai ție niște sfaturi atunci când ai plecat din Iași la Timișoara, ce sfaturi ți-ai da din perspectiva skill-urilor pe care trebuie să le dezvolți, a oamenilor cu care trebuie să comunici și să colaborezi și a, nu știu, poate și a tipurilor de business-uri în care să lucrezi? O să sun un pic așa cam hippie-ish, ce vreau să zic. Este unul dintre takeaway-urile pe care le-am avut în urma sabbaticului de care povesteam. Nu-i nimic rău în a-ți da silința să faci lucrurile bine. Este extraordinar de toxic pentru tine ca și persoană și în particular pentru fizicul tău să te cramponezi maxim de lucrul ăsta. Deci să încerci nu știu, să te rupi în două ca să faci acel lucru bine. Să te macine chestiile astea. E o competitivitate pe care și probabil nativ am avut-o și sistemul meu a întărit-o și care în final nu a ajuns la bine. Deci acum, nu știu, vreo 5 ani în urmă am avut un burnout super urât care s-a manifestat fiziologic și care nici în ziua de astăzi nu a dispărut complet. Deci, cred că un mare sfat pe care mi l-aș da este să continui să fac lucrurile respective și să am interes în a face lucrurile bine, dar să pivotez dinspre a valoriza omul și în particular să mă valorizez pe mine prin doing și să trec în valorizare prin being. Adică să fiu mulțumit de ceea ce sunt și nu de ceea ce fac și nu de ceea ce voi deveni și nu vai chestii de genul ăsta, știi? Cred că pe mine personal m-ar ajuta mult o astfel de concluzie. Acum mă simt împăcat că am descoperit perspectiva asta. Mi s-a părut deci până acum nici n-am avut ocazia să am discuții despre, și asta și încadrau cumva în zona de spiritualitate, da? Deci în momentul în care încep să-ți răspunzi la întrebări legate de misiune, legate de scop în viață, legate de chestiile astea, le-aș încadra acolo. Nu cred că am avut un mentor bun. Nu cred că am avut vreun mentor, punct, pe subiectele astea. Și dacă aș putea să fiu un astfel de mentor pentru mine la 20 de ani, cred că aș face. Repet, Fimiu suferă din cauza asta. Deci săracul, da, au primit toate explicațiile astea. Știi cum taică tu când era? Excelent. Excelent. Poate și alții. Da. Super. Alte întrebări? Nu, o să vorbești la microfon. Mulțumesc. Apropo de ce spunea și Claudiu cu sistemul educațional și modul în care există un singur răspuns corect și foarte multe greșite, ce notă la băiatul tău la testul ăla cu literatura? Scuze-mă. Ce notă a luat băiatul tău la testul de literatură făcut pe AI? Nu, dar nu a fost test, a fost o temă. A fost o temă. Eram curioasă dacă a trecut robotul. Nu, a fost o temă și nu a avut miză foarte mare, dar mi-a rămas în minte ca și exemplu de, uite ce chestii despre care nu știi, cum poți să folosești un astfel de engine la chestia asta. Vedeți că sunt site-uri cărora le dai paragrafe și îți spun dacă a fost generat sau nu. Am reușit să scot un scor de vreo aproape 50% generat de AI cu text scris de mine. Nu știu dacă e bine sau nu. Da. Ori ăla evaluează prost, ori vrea să-mi spună ceva. Nu știu care. Da. Dar, din nou, e aceeași poveste referitor la temă și asta. E aceeași poveste. Aia e o unealtă care îți dă un context, îți aduce niște idei la care nu aveai acces, faci un search. Deci gândiți-vă ce făcea Google acum 10 ani ca și search engine, când au revoluționat piața asta. Așa fac engine-urile astea care sumarizează informație și fac corelații. Da? Nu fac analogii bine. M-am jucat cu chestia asta. Pentru mine, de exemplu, personal,
analogiile mă ajută să înțeleg lumea din jurul meu. Că mă pricep la un anumit subset de lucruri. Și ca să înțeleg o chestie nouă, dacă reușesc să o înțeleg printr-o analogie cu ceva ce știu, mă ajută să open up my mind. Am provocat în diverse circunstanțe astfel de engineeri să fac analogii, nu chiar bine. Sigur. Marius, eu am o întrebare. Când ai primit postul acela de plimbat laptopul dintr-un birou în altul, dacă ai fi avut vreo mașină care să-ți răspundă, un copilot, BART, whatever, care să-ți răspundă cum ar trebui să te comporți cu echipele, cu oamenii din echipă, ai fi știut să-l folosești și dacă ți-ar fi răspuns, ai fi știut să implementezi? Mă, e foarte greu de zis. E bună întrebarea, pentru că încerc să-mi aduc aminte dacă atunci am căutat ceva sprijin sau nu din exterior. Și dacă mi-aduc eu bine aminte, nu. Mi-a trebuit, adică, bine, nu chiar în trecutul recent, dar să zic, în ultimii 7-8 ani, am început să înțeleg și să accept ideea de psihoterapie și de impactul pe care poate să le... by the way, recomandarea mea, dacă aveți oameni care, prieteni, copii, cunoscuți, care acum sunt în liceu și vor să facă ceva facultate și specializare în continuare, psihologia, that's gonna be the number one job în următorii 10 ani. Deci uite, știi de unde? De la progresul ăla accelerat. Deci progresul ăla accelerat este contra naturii umane. Asta e clar. Și avem din ce în ce mai multe probleme cu a face față la chestia asta. Deci psihologie facem. Nu știu dacă la momentul respectiv eram pregătit să cer sfaturi din exterior. Fie om, fie mașină. Mai devreme ziceai că o mașinărie de asta poate înlocui cu succes psihologia. Zic că ar putea să înlocuiască. La momentul de față, cu implementarea curentă, ce poate să facă este să ofere comfort, cumva. Deci nu vorbesc la situații serioase, vorbesc la light, da? Că nu e făcută suficient de bine în direcția asta. Dar, cum ziceam, are răbdare, folosește formulele corecte, vine și pune... De exemplu, dau un exemplu, da? În momentul în care cineva vine și îmi spune, nu știu, mă doare capul, încerc să-mi dau seama de ce-a făcut de a ajuns în situația respectivă și cum putem înceta această situație inconfortabilă. Când, de fapt, reacția pe care o așteaptă majoritatea este, ce rău îmi pare, hai să... Știi? Da. Și crezi că mașinăria îți spune, îmi pare rău că treci prin asta? Da, spune. Da. Super. Da. It does not mean it, dar o spune. Are emoție, dar tu o simți, nu? Da. Mulțumesc. Tu ai întrebare? Uite aici mai era și după aceea. Două întrebări și gata. Cine? Așa. Bravo lui! Conte a investit foarte mult în trainingurile pentru first level management și middle management și în general pentru soft skills. Da. E nevoie de chestia asta. Acum nu știu, se zicea nu mai știu cum era. Forget it. Era o vorbă despre programatori. Nu-mi dau seama de ce, în general, inginerii sau oamenii care au profesii în domeniul ăsta al științei și al tehnologiei, nu au neapărat o apetență către interacțiunile umane complexe. Da? Le facem foarte instinctiv și nu știu dacă e o selecție, nu pot să-mi dau părerea referitor la asta. Dar e clar că mulți dintre noi, mă refer la noi, cei din domeniul tehnologiei, întâmpinăm dificultăți. Unii le conștientizăm, alții nu.
dar întâmpinăm dificultăți și genul ăsta de antrenamente ne ajută. Dar e foarte bună întrebarea că la momentul respectiv, mai ales in the early age, e foarte greu să accepți că ai nevoie de îmbunătățiri Problema e și că sistemul ne face, sistemul de învățământ ne îndreaptă către niște răspunsuri din astea raționale și nu ne pregătește absolut deloc. Nu ne pregătește pentru eșec. Pentru mine asta a fost o mare pierdere. Deci m-am luptat cu treaba asta până când... Și nici la momentul de față nu reușesc să-mi accept eșecurile cum trebuie. Da. Mulțumesc. Da. Am o întrebare în partea opusă de lucruri. Acum, aparent, în fiecare zi parcă răsar așa cam câte zeci de platforme noi construite pe AI. Multe din ele pe open source, adică modele deja antrenate, reantrenate sau făcute, cum e în cazul la Stability, ai checkpoint-uri și tot felul de chestii similare. Întrebarea mea e, din cunoștințele tale, ce presupune să dai drumul la o platformă de genul ăsta? Azi în câți oameni ar trebui să lucreze la așa ceva, nu de la zero, nu vorbim de creat un LLM, de exemplu, ci pur și simplu reantrenezi, îi faci un nou UI și îl focusezi pe un singur lucru. Să-ți schimbe feții, cum e FaceApp sau chestii de genul ăsta. Ce presupune ca investiții de bani, ca timp de development și număr de oameni, forță de muncă, și după un pas de genul ăsta, după cum vezi tu lucrurile, cam ce return of investment ai vedea în așa ceva? Anul ăsta și anul viitor. Cred că acum e vârful, picul, ne îndreptăm spre picul ploie, cum ar veni. Facem un workshop pe tema asta. Până atunci? O să rog Mădălin să răspundă, că el asta face. Întâmplător, da, eu lucrez într-un startup în care folosim LLMs ca să large language models cu care noi lucrăm open source, sunt modele open source, sunt preantrenate cu miliarde de parametri, facem fine-tuning pe anumite use case-uri. Suntem trei, deci, suntem o echipă de 5 oameni, 3 programatori, eu cumva le trasez direcția tehnică și ca și timeline, dacă vrei. Am început anul trecut, în vară, abia acum, în perioada asta, ajungem la un prototip. Deci ca să-ți dai seama de... poți să faci așa un calcul și în ceea ce privește bugetul, da, salariile pe toate. Facem un prototip mai departe pentru a merge la potențial clienți. Deci, practic, Aveți investitori? Singurul investitor este șeful din Germania, care a investit din banii lui personali pentru a... Super. Da. Mai vrei ceva? Da? Te liniștești, da? Perfect. Am și eu o întrebare dacă tot am microfonul. Vreau să mai... Scuz-mă, Mădălin, numai o secundă. Apropo de return on investment, ideea este că va fi cerere în perioada următoare, dar cred că va dispărea multă din cererea respectivă și odată cu trecerea hype-ului. Pentru că până nu ajungi să faci aplicații serioase care să necesite genul ăsta de tehnologie, totul e așa, cumva, la suprafață făcut. Iar ca să faci aplicații serioase, probabil că îți trebuie investiții mai solide. Adică, de exemplu, apropo de asta, RAG-urile, da? Anul trecut s-a demonstrat că necesitatea unor astfel de tehnologii ca să poți să ai metodă alternativă față de față de fine-tuning la un model existent, să aduci context
sau să aduci informații nouă prin context, fără să-i faci fine-tuning. O scos OpenAI GPT-urile, piață, marketplace-uri de GPT-uri, le antrenez. Și asta de ce vreau să facem chestia asta? Pentru că era aproape prohibitiv pentru multe companii să investească în puterea de calcul pentru antrenarea unui model sau fine-tuning la un model. Dacă acum o scos băieții chestia asta și au zis do it, da. Da, da. Da, a și distrus multe business-uri. Făcând chestia asta publică și mai ales cu open source models, fiind accesibile, a distrus foarte multe business-uri care nu erau decât call-uri de API către... știi? Da. Bun, așa, întrebare. Spuneai că te ocupi de procesul transformațional la, să zicem, la o companie, da? Hey, prin prisma jobului pe care îl avem noi, la noi se schimbă tehnologia de la săptămână la săptămână. Noi nu apucăm, deci nu apucăm efectiv să testăm un model, că apare altul. Ei, deci, cumva, ciclul este foarte, foarte scurt. Ei, un model transformațional la unei companii durează câteva luni, de la cât tu știi cel mai bine, nu? Adică de la luni până la... Depinde. Poate, așa. Ei, întrebarea mea este, în primul rând, cum aplici sau cum vezi tu rolul AI-ului în aplicarea modelului transformațional? Adică, presupun că ai un proces, da? Ai un assessment, faza de assessment, faza de planificare, faza de implementare și faza de evaluare, să zic, nu știu, acum tu poți să ne zici mai bine. În care dintre faze vezi tu util AI-ul și eventual cum îl aplici? La soluții. Da. În faza de soluții. Da. Dar apropo de chestia asta, cred că partea de analiză sau ar fi foarte scurt în cazul vostru. Primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să vă opriți un pic. Pentru că, din ce ai zis, sunteți într-o buclă din asta de accelerare, da? Încerci să ții pasul. Te oprești și îți pui întrebarea, de ce încerci să ții pasul? Ce vrei să faci în final? Și dacă acel ce vrei să faci în final depinde de versiunile de Zephyr, Mistral sau eu știu ce Llama folosiți, dacă depinde de chestia asta sau nu. Și s-ar putea ca răspunsurile să vă aducă niște perspective noi. În sensul de valoarea pe care vrei să o creezi este pe un nivel de superficial de suprafață, și dar poți să te duci mai adânc și poți să creezi valoare indiferent de versiunea de... Exact asta am făcut. Exact cum ai zis acum, în ultima perioadă, deja am pus frână, pentru că nu mai făceam față la noile modele și efectiv erau prea... Și deja avem un model cu care am rămas, dau exemplu Zephyr, unul dintre modele, și rămânem cu el și facem pe el, construim în continuare. Că altfel n-ai nicio șansă. Mulțumesc. Post-mortem, dar da. Salut! Eu o să fac o pauză de la întrebările extrem de tehnice care s-au adresat până acum și am reținut la începutul prezentării tale că ai menționat ceva de o pasiune legată de tâmplărit. Și voiam să te întreb dacă, când ai descoperit, în primul rând, chestia asta și dacă are legătură cu partea spirituală, despre care ai mai menționat așa din când în când, și cât de importantă e pentru tine în sensul de a te pune și mai mult on track și pe partea asta profesională pe care ai reușit să te simți și mai confortabil, din ce am înțeles, după anul sabatic. Foarte, foarte faină întrebarea. Și zic foarte faină, am mai zis la câteva întrebări, că mă provoacă să mă gândesc la lucruri la care nu m-am gândit în felul ăsta până acum. Pentru mine tâmplăria au fost o supapă de siguranță, o supapă de ventilare, scuze-mă, nu de siguranță, o supapă de ventilare, la fel ca și brutăritul, de exemplu. Am găsit, eram într-o perioadă în care eram stresat atât de rău încât nu mai vreau să mai interacționez cu nimeni și am refugia într-o magazioară sau într-un mic atelier pe care mi l-am încropit să fac lucrurile astea de unul singur acolo și să nu mă oblige nimeni să facă altceva. Și să le fac în ritmul meu și dacă vreau să le fac, le fac și dacă nu vreau să le fac, nu le fac. Da? E o manifestare clară de stres.
Și am început să fac lucrurile astea și pentru mine, de exemplu, sunt destul de importante experiențele senzoriale. Iar la lucru cu lemnul, spre deosebire de lucru cu metalul, chestia asta e cu totul altfel. Simți textura lemnului, arată tiparele alea de fibră, arată altfel, poți să înveți să recunoști, simți care e lemn mai dur, care e lemn mai moale, la ce-i bun unul, la ce-i bun celălalt, prelucrarea lor e complet diferită. Ascuți orindea într-un anume fel pentru prelucrat lemn moale față de lemn tare. Deci te solicită în niște feluri în care nu eram solicitat în joburile așa. Și era o lume nouă, o dimensiune în care fugeam cumva, un refugiu. Te-a ajutat și partea asta tactilă, în partea asta digitală și lucrat cu oamenii. Lipsește partea, da, mai dai o îmbrățișare la cineva, mai pui mâna pe o tastatură și așa, dar e foarte firavă, adică până a simți un material, a face conexiunea cu lucrurile. Măi, sincer, uite, iar eu, de altă dimensiune care merită poveste. Eu am avut ghinionul să fiu complet needucat pe importanța de manifestării afectivității. Și foarte mult timp am stat la distanță complet de orice manifestare afectivă. Trebuie să-i mulțumesc unei prietene apropiate pe care și Mădălin o cunoaște, că m-a învățat să fac lucrul ăsta. Veneam la birou și zice, Marius, a hug. Hai. Don't touch me. Și now I man hug. Deci, nicio problemă. I'm good. Dar mi-a trebuit o grămadă de ani ca să aflu chestia asta. Și probabil că genul de activități pe care le avem, tranzacționale, mai ales în domeniul nostru, ne îndepărtează de umanul din noi, dar ne duc... Povesteam, da? Eu încercam să rezolv problemele algoritmic. Da? Avem obiective, avem astea, ți le-ai îndeplinit? Da, nu? Dar stai că există nuanțe acolo. Și cred că e important, pe lângă soft skills de care discutam mai devreme, e important să descoperim cât mai devreme în viața noastră, în viața, nu cea profesională, dar în viață, în general, să descoperim nevoia dimensiunii astea. Deci cei care au fost crescuți într-o familie în care s-au cultivat în mod explicit genul ăsta de interacțiune afectivă, să se considere fericiți și să folosească mecanismul ăsta pentru... Mulțumim și cu această chestie. Mulțumim, Marius. Mulțumesc frumos! Îți mulțumesc tare mult! Mulțumim tare mult și sper să mai facem lucruri din astea și să mai fim împreună, să comunicăm. Așa.